Ai vorbit cu tati la telefon? Da. Ia, ce îi zici lui tati la telefon? Alo! Zici lui tati să cumpere. Ce cumpără tati? Bunuț și Bunuț și mai ce să cumpere? coco. Și coco vrei? Și ce să mai cumpere tati tău? Apatim și La magazin, apatin. Și ce mai vrei? coco. Păi și zi lui tati să vină acasă, să aducă... Unde-i tati acum? Pate suc. Face suc tati? Nu cumva e la serviciu? Unde-i tati? Aprinse mașina. La serviciu cu mașina? Ia pe chipec. Ia sună-l pe tati. Sună-l și întreabă-l ce face. Afară. E afară? Zi să-ți cumpere ceva, ia sună-l pe tati și zi. Alo, tati unde ești? Apași apati? Tantino și tantintă. Da. Alo. Alo, tati. Ce faci, mă, ții telefonul cu umărul? Alexia, unde-i telefonul? Oh. Ia vezi, mai e la telefon, tati? Păi vezi? Da. Mai e în telefon? Ai stricat-o pe aia, ce te mai chinui? Ai stricat-o? Merge? Nu mai merge că ai stricat-o. Merge? Nu mai merge, ai stricat-o, mamă.